legea o mulțime de secrete pentru turiștii mânați la altitudine, nu numai de dorința de a scăpa de stresul orașelor, ci și de cea de a descoperi locuri mai puțin știute. Dacă te înhami cu suficientă energie ca să iei cărările la pas, dar și cu destul curaj ca să cobori în adâncuri, vei fi răsplătit pe măsură. Și nu spun vorbe mari. Dovadă o aduc chiar acum colegii mei, Sergiu Voicu și Codruz Manov, care au coborât în peștera Luchian, dar și în peștera Urșilor. Mai bine însă ne vorbește despre întunericul din adâncuri colegul meu. Sergiu, bună seara! Ce cauți în gară? Sper că nu te întorci acasă. Mai ai ceva treabă la All Inclusiv. Bună seara, nu vă fie frică, nu plecăm spre casă. Treaba noastră pentru All Inclusive nu s-a terminat încă. Mai avem 3 zile pline în care să căutăm și să descoperim locuri interesante, locuri frumoase, locuri mai puțin cunoscute și mai puțin promovate. Mă aflu în gara din Bușteni, deoarece aici este locul de unde încep poveștile munților. Acesta este locul în care coboară iubitorii de munte. Urmează apoi traseele marcate și ajung în locuri de poveste. Locuri de poveste pe care le vom descoperi împreună aici la Realitatea All Inclusive. Am coborât atât în gara din Bușteni, dar și în adâncurile masivului și am văzut locuri de care puțini au ocazia să știe și să vadă. O să le vedem imediat. Peștera tămăduitoare din Munții Bucegi, o să vedem peștera în care se adăpostesc urșii, dar și unde se află apa vieții. Tot astăzi, în emisiunea All Inclusive, o să testăm emoție mare și pe noi, dar și pe dumneavoastră, pentru că am încercat să depășim gravitația. Am forțat gravitația. Despre ce este vorba vedem chiar în materialele ce urmează. Am pornit din nou la drum. Călugării de aici, de la Mănăstirea Peștera, ne-au spus că în locurile astea se întâmplă fel și fel de minuni și ne-au ghidat către un loc tămăduitor. Să vedeți împreună cu noi despre ce este vorba. Este o peșteră care nu se află pe circuitul turistic, dar în care vom păși împreună la Realitatea All Inclusive. Haideți! De ani au trebuit apei ca să creeze o asemenea minune. Pe o distanță de aproximativ 50 de metri, stalactitele și stalagmitele sunt stăpâne. Până să ajungem la ele, însă trecem pe lângă crucile de lemn vechi de 10 ori chiar sute de ani, așezate aici de oameni convinși că într-un loc de o asemenea frumusețe, Dumnezeu e mai aproape. Peștera ni se dezvoluie pe măsură ce înaintăm și este cu atât mai spectaculoasă cu cât accesul devine mai dificil. În anumite locuri este atât de îngustă trecerea prin peșteră, încât numai așa se poate ajunge. Dar cred că, de fapt, ăsta este farmecul acestei peșteri. Deși nu apare pe hărțile turistice, peștera este vizitată anual de sute de turiști, dar și de credincioșii care sunt convinși că locul are puteri tămăduitoare. Se spune că apa care curge pe aici vindecă boli și ajută la curățarea sufletului. Drumul până aici a fost destul de greu, suntem plini de noroi și pe haine și pe mâini, dar am ajuns la apa vieții. Așa cum spun călugării de aici, din zona de lângă Mănăstirea Peștera, aici, în acest vas, creat natural din lucrul apei cu calcarul, în acest vas se află apa vieții, apă tămăduitoare, apă care vindecă, așa cum spun călugării de aici, apă care are același nivel, indiferent de cât de multă apă iei din acest vas, apa rămâne la același nivel. Scăpați din strâmtoarea pereților de calcar, ne oprim câteva clipe ca să ne bucurăm de razele soarelui și ca să ascultăm susurul apei. Sergiu, hai că e târziu! Da, vă pot mai stai un pic de ce facem așa. Hai, mă! Hai, mă, mai stai un pic, 5 minute. Ne urnim din loc nu fără părere de rău. Ne mână însă gândul că nu departe vom găsi un alt loc care ne va bucura privirea. După o jumătate de oră de mers, suntem în cheile Tătarului. Codruz, cred că suntem foarte aproape. Peștera Ursului. Și că e pe aici, pe undeva prin zonă, cheile astea. Hai să vedem, poate știu domnii unde e, să ne ghideze. Bună ziua! Cu o întrebare vă deranjăm. Peștera Urșilor?
antenaj. Da, imediat aici, în partea dreaptă, în partea stângă. Am auzit că e aici, pe canionul ăla. Deci imediat după stângă, în partea stângă, este peștera Ursului. Ajungem în cele din urmă la peștera Urșilor. Nu înaintăm însă prea mult în lumea stăpânită de întuneric, pentru că locul nu pare să fie prea sigur. N-am străbătut chiar 3 km cât are peștera, dar oricum am făcut o parte din ea. Este o peșteră artificială, nu este naturală, este creată de om, este creată de cei care au făcut barajul de la Bolboci. Au vrut să treacă apa pe aici, să o devieze. Însă au zis că nu este o soluție foarte bună, iar peștera a rămas doar pentru urși. De aceea și numele de peștera Urșilor. Odată ieșiți la suprafață, ne dăm însă seama că locul nostru este în plin soare, așa că lăsăm peștera în seama urșilor. Scăpat de agitația marilor orașe, sus pe crestele munților te simți eliberat de stres și gata de orice mare încercare. Măreția Bucegilor te îndeamnă să uiți de teamă și să-ți testezi limitele. Și nu vorbim aici numai de drumeții lungi pe cărări înguste. Aceiași colegii mei, Sergiu Voicu și Codru Zmanov, au ajuns în cheile Tătarului, unde au făcut o tură cu tiroliană. Încărcați cu energie după drumețiile din ultimele zile, ne-am gândit că ar fi vremea să ne testăm și curajul. Mi s-a părut că nu e loc mai potrivit decât cheile Tătarului din masivul Bucegi. Ionuț, ce ne-ați pregătit pentru astăzi? Astăzi m-am pregătit un mic exercițiu. Ne aflăm în cheile Tătarului, la coada lacului Bolboci. Avem două ateliere, un atelier de rapel și un atelier tirolian. Adică noi trebuie să ne dăm drumul de acolo, atât de sus? Ar fi indicat să coboare decât cei care sunt instruiți în așa ceva, deoarece gradul de înclinare, după cum vedeți, la tiroliană este destul de mare. Vreo 45 de grade? Da. E mult? Este destul de mult. Auzind explicațiile instructorului după câteva minute în care am studiat curzile legate de trunchiurile brazilor la 10 de metri înălțime, maică ne-a venit să o luăm la sănătoasă. Totuși ne-am spus că nu ne putem lăsa pe gubaș cu una cu două. Până să ne mai vină inima la loc, ne-am echipat corespunzător și am stat cu urechile ciulite la fiecare vorbă spusă de instructor. Este necesară casca pe cap. Mănuși, bocanci? Mănuși de protecție, bocanci, expatriere de cățărat, coști bune. Coarda după fiecare exercițiu trebuie verificată, amănunțit, deoarece poate fi să se uzeze. Prima curăjoasă! Aplauze! Aoleu! Cred că te-am țepat puțin brațul. Hai, mă, dă-i drum! Da, de țipa nu țip? Salut, venim, venim! Să știi că sunt foarte liniștit. Nici eu nu mă cred ce zic. Mi-e frică rău! Colegul, te simți bine? Cred și eu. Că bine ziceai, noroc că am asigurare de viață. Doamne ajută! Fac o băiță oare? Sunt un pic încordat, dar este foarte bine. Am ajuns să o fac și pe asta! Când prinzi viteză între munții stâncoși, după primul moment de panică, ai sentimentul că zbori, iar la final îți spui că trebuie să mai încerci odată, pentru că este o experiență greu de egalat. La final, însoțitorii noștri ne-au răsplătit cu un exercițiu de rapel. Ba, ne-au invitat chiar să le urmăm exemplul. Ne-am mulțumit însă să îi aplaudăm de pe margine. La urma urmei, am avut parte de suficiente emoții pentru o singură zi.
fost Realitatea All Inclusiv. Ne revedem mâine dimineață, așa că aveți timp să trimiteți, ca de obicei, la www.realitatea.net, secțiunea călătorii, cele mai reușite fotografii și imagini din aventurile de până acum. Să aveți o seară frumoasă!